ce cozonăcii rumiore am făcut eu. Ia uitați cât de pufoși. Rumiori bunișori. Și de bun, ia uitați. Foarte gustos. Deci avem nevoie de 50 grame drojdie, o fărâmăm așa în bol. Pentru a activa drojdia, adaug o linguriță de zahăr, adăugăm o lingură de făină din cantitatea care să frământăm. Din cantitatea de lapte, 3-4 linguri de lăptică. Amestecăm bine. Și am învelit-o cu peliculă de bucătărie și o învelim, iată așa, sub un prosop, la loc călduț. Am separat 10 gălbenușuri de albuș, 300 de grame de zahăr și bine o cu zahăr când se căpește. Așa vom adăuga 500 de ml de lapte călduț, iată cam așa arată ouăul cu zahărul bătut, el încă să mai căpească cu laptele. Așa de portocală dată pe răzătoare sau coajă de lămâie. O să adăugăm drojdia care s-a activat. Uitați ce de bine s-a ridicat, perfect. Vom amesteca bine. 1,5 kg de făină am să torn în 3 ori. Iată așa ne alint eu familia în toată ziua. Pregătesc ceva dulcișor, bunișor. Frământând, adăugăm 100 ml de ulei. Eu am să torn în 2 ori și încep a frământa cum în 2 mânuți, fetițele. Deci frământăm, adăugăm esență de vanilie sau zahăr vanilat. Frământăm 15 minute cu mânuțele, dar dacă avem robot, frământăm 10 minute. De ce frământăm mai mult? De ce aluatul este pufos și elastic? Deci vreau să vă arăt aluatul cât el e de elastic. Ia uitați, atât e de pufos. Am uns libenașul cu puțin ulei, mai ușor să lipească în răsturnat, o pun o peliculă de bucătărie. O oră sau 40 de minute. Deci pentru umplutura la cozonac avem nevoie de 200 de grame de miez de nucă. Eu l-am dat așa cu sucitorul mai mășcățel. 300 de grame de puvirile de miere. 2 linguri de cacao. Deci vom adăuga esență de vanilie sau zahăr vanilat. Amestecăm iarăși totul împreună. Și ia uitați ce împlătură s-a primit. Mai schimbăm și cu dulceață și cu albuș de ou. Deci aluatul meu e gata. Ia uitați cât de bine a crescut. Îl răsturnăm pe masa de lucru. Wow, ce pufoșenie de aluat. Deci am să-l apăs așa puțin, apoi îl rotesc până în capătul acesta și voi tăia biluțe. Eu la ochi le fac biluțele. Voi întoarce iată așa, îl rotim până primim o biluță foarte frumușică și rătunjoară. Iată cam așa arată biluțele mele. Le rotim cu sucitorul. Iată cam așa, nici subțire, nici groasă. Așa, eu așa împlutură cu miez de nucă, cu 2 linguri sau chiar 3, la dorință. Și întind, iată așa, nu mă duc până în marginea aceasta, că să am de unde lipi, să nu iasă împlutura. Vom roti, iată așa, capul celălalt, mărgine, le adaug înăuntru, că să nu iasă împlutura. Deci am ajuns în capăt și lipesc iată așa, bine. Eu într-a doua foaie am să pun dulceață de vișină. Iată așa am să întind peste tot așa 2 linguri sau chiar 3, cum vreți, așa puneți. Bunica și la ieșitori, așa, apoi le unim și le împletim, iată așa, ca o crusiță. Așa. Și am să iau cozonăcelul și o pun pe hârtie de copt. Iată așa. Și îl pun în tavă. O frumusețe. Și iată cam așa arată cozonăceii mei. Ne-au ieșit 4 și învelim sub un prosop pentru 25 de minute să odihnească. Deci am 2 gălbenușuri de ou, adăugăm ca o lingură de lapte și amestecăm bine și ungem peste tot cozonăceii.
Iată cozonacii mei așa camarat, îi băgăm la cuptor pentru 160 grade pentru o oră. Și ia nu uitați ce e aici. Vișină și povidlă din perșă. Noi așa le spunem. Ia uitați. Uitați și aici. O bunătate. Deci vreau să vă arăt. Ia uitați și aici. Și să mai vorbesc. Ia uitați. Felii, o bunătate. O bunătate. Ia uitați cum se e. Uitați, fetițele. Atât ai de mulcăluți, atât ai de felii, atât ai de pufos, dar să gustăm. Se topește gura. Foarte gustos. Bunătate. Rotura așa cum trebuie să fie. Nu pot să vă redau ce bunătate. Așa că vă recomand, fetițele, încercați să pregătiți și voi, că e simplu, ușor să pregătiți și foarte gustos. Așa că vă doresc poftă mare la toată lumea, vă doresc o zi frumoasă tuturor, încercați și pregătiți. Vă mulțumesc la toți de toate comentariile, de aprecierile voastre publici. La revedere!